Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru că călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cum găsești acest spațiu, Elena? Acum este bine. Mi s-au Mhm. derulat trei imagini așa concrete. Prima cu energie neagră condensată care nu-și desfăcea informația. A doua, un mecanism din lemn care a fost ridicat în sus. Un dispozitiv și a ridicat mecanismul și a rămas scheletul. Și al doilea, ca o cetate închisă, s-a ridicat gardurile și foc. Pe garduri arde focul. O cetate tot din lemn, închisă ezoteric într-un spațiu. Bine, Elena, la 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Și plecăm într-un spațiu la 3 prielnic pentru investigarea sesiunii de astăzi, a temei de astăzi. 1, 2 și 3. Activez la 3 protecția noastră. 1, 2 și 3. Tema pe care o investigăm astăzi. Adevărul despre trecerea în lumea subtilă. Mm, Bine? da. Deci ridicarea din iad, pământ și raiul. Mhm. Astea erau imaginile. Elena, la 3 primești răspunsul la întrebarea: în clipa opririi inimii, unde se află exact punctul de ieșire a corpului subtil? 1, 2 și 3. Deci, pentru chiar în două aspecte, cel original, când iese, se strânge și iese la nivel de conștient, pleacă cu totul știi, ca o energie care a devenit conștientă. Ceilalți, pe unde sunt luați. Dar ea se desprinde, efectiv, când se strânge, s-a închis, se închide mintea cu totul, mintea închisă la conștiință și efectiv se strâng corpurile și iese ca o sferă, nu iese ca un abur cu forma umană. Aburul cu forma umană ies la cei care pleacă și sunt luați Sunt în extrași, da? karmica, extrași în karmă și se duc spre o anumită structură karmică, dar cei care pleacă își strâng. Eu mă văd pe mine acum, cum mă fac. Și efectiv
să închide în totalitate mintea, programele, sistemul, e conștiința totală, se strâng tot în jurul inimii, s-a oprit inima, s-a dat drumul la cordonul care ține întotdeauna sufletul legat prin stimuli ăștia microelectrici din inimă, se întregește sfera și a plecat pe direcția sursei, direct, original. În dependență de nivelul de conștientizare a persoanei, ieșirea este un pic divers. Da. Și cei care se duc în karmă ies în formă umadoidă, cei care merg pe sistemul ceacrelor își adună, își sting nivelele din chakra terei până în nivelele superioare și ies prin cele 1000 de variante care sunt a chakrelor și se duc într-una sau alta, adică pleacă prin centru, prin Sahasrara, așa, și pleacă cu o variantă care și-o alege spre ceva, spre cineva. Poate să facă chiar și eliberarea să meargă în sursă, depinde de conștientizare. Și am spus, cei care sunt luați sub formă de corp energetic umanoid și mai văd o variantă accidentele, traumele prin accident care pleacă segmentați energetic și rămân părți energetice. Și mm, astea sunt folosite la cei care mor în accidente, li sunt luate corpuri, părți din corpul și folosite și când vin și cu handicap sau simt că chiar dacă au un membru sau o parte a corpului, simt că îl doare sau este gol. Mai e și aspectul ăsta, am văzut un accident de mașină care e efectiv accident cu zburat un membru, un picior și rămâne fără el și cu corpul energetic pleacă segmentat, luat forțat. Și ăla e luat în altă parte și dus partea energetică și folosit în altceva. Un caz când este o persoană conștientizare mărită în așa fel de accident, cum este eliberarea? Deci, persoanele total conștiente nu li se întâmplă accidente care Mhm, să plece din corp, mhm. fiindcă nu îndrăznesc. Se, Plecarea este deci, hotărâtă de ei da, însăși. da, și dacă se întâmplă așa ceva, se aleg ei cu însăși distrugeri mari, că se adună în formă mare și pleacă cu totul, cu, cu sistem luat în sursă și în Mhm, mhm. matrice. Deci nu îndrăznesc un suflet conștient în totalitate, nu îndrăznesc să-l mai spargă. Cei care au segmente de conștiință îi sparg când sunt în faze de trezire și încă n-au în totalitate conștiința aia și mai au aspecte din universul ăsta și pleacă și au, cum să zice, o cale spirituală Mhm. spre un anume sistem de pleacă, care de fapt este tot al lor, a entităților în toate formele. Și aici, da, se întâmplă să ia prin accidente, dar nu sunt conștientizarea sursei, că e sursă, să pleci ca lumină. Aici nu îndrăznesc să intre, să spargă
ființa și matricea și totul nu mai îndrăznesc aici. E conștiința liberului arbitru în totalitate și asta o știu și ei. Vizualizează care este senzația în primele secunde ale sufletului care este situată în afara carcasei fizice. Este o ușurare sau o dezorientare? Păi depinde. Cine știe e o ușurare și o libertate totală și știe unde se duce și ceilalți sunt dezorientați, se trezesc în aspecte lângă corpuri. Aici văd un aspect lângă corp, toată partea lângă corp și nu conștientizează că nu e în corp și încearcă să ia legătura cu sufletele din corpurile respective și nu le răspunde nimeni. Durerea pe care omul a simțit-o în corp se mai păstrează după moarte? Rămâne memorie. Se păstrează o perioadă acută și rămâne în memorie și când Mhm. ea pleacă pe vibrația durerii și rămâne în memorie. De aia se accesează memoriile subconștiente. Ea pleacă nerezolvată. Și e ca și cum se închide un câmp de conștientizare. Un... Îi se închide, știi cum, cupola deasupra, de a trece de cupola asta de deasupra. Ce reprezintă cu adevărat golul negru în care uneori se prăbușesc sufletele imediat după ieșire? Frica Frica. din mental. Nu e conștiință totală și e prima dată e frica. Frica de moarte e ceva implementat în programul mental și îl văd în sistemul creierului reptilian. E un punct foarte mare care activează, îl strânge. E forma de ca o autoapărare în strângere și în momentul când este frica și pleacă cu frică și se închid, se închide corpul energetic într-o culoare, e, așa zis, albăstrui metalică și negru. Și atunci sunt trase în jos. Nu-și mai deschid singure sau nu li se mai deschide uh, dintr-un, într-un rai sau altul. Nave. Se duc direct în jos, în nivele joase și multe se duc în Terra, văd prima dată. Sunt luate și în subteran și după aia aduse în alte spații din nivele cu minus. Cât durează etapa observării propriului corp neînsuflețit și a mormântării privite de pe margine, dintr-o parte? Păi, depinde de la aspect la aspect. Sunt cei care pleacă direct și Nu se mai uită la corpul nu se său. mai uită și sunt direct plecați, că sunt conștiente și sunt cei care rămân și au o parte de conștiință și rămân și se privesc de sus, dar primesc ca niște, deci atașamentele, părerile de rău, vorbele și astea le primesc, se duc în corpul fizic și se duc către suflet și curentează partea subliminală și corpul energetic și îl coboară în vibrație. Și depinde cât răspunde la astea, că pot să rămână 5 zile, 10 sau 40 de zile care e ținut forțat prin ritualurile astea. Uh, și rămâne legat,
lângă corpul fizic. Aceste termene de 9 zile, 40 de zile, ele sunt legate de careva proces biologice sau știu care se petrec în corpul Da, fizic. sunt procese, cei care sunt în sistemul karmic. Să vorbim aici de religia ortodoxă. Ei urmează anumite, așa zis, canoane de a pleca în partea cealaltă. Și în funcție de aspectele degradării corpului fizic se mai desprinde din lumina, din ADN-ul, distruge ADN-ul și mai pleacă scânteiuțe de lumină Mhm, și se reîntregește și atunci la fiecare le impregnează. Când mai se duce o parte, se mai impregnează ceva când se duce și maxim era 40 de zile. Vorbesc de partea fizică, nu vorbesc de mhm. partea ezoterică. Ei știau foarte bine. Dar acum cu, um, cu tehnologia asta și cu tipurile de tratamente care le fac prin medicație, le rămâne corpul ca o mai se, aproape că se mumifiază și nu se că nu se mai cum se zice, se degradează sau putrezește. Ăsta zis să Este și legat și de alimentarea. alimentația și medicamentele, că Mhm, sunt conservă într-o formă sau alta din timpul vieții, că de aia li se degradează funcțiile importante și ei rămân, știi, cum s-ar zice, legumă mhm, vie. mhm, Și părțile astea ca și cum li se mumifică. Și partea, așa zis, subliminală și corpul și energetic și asta rămâne mai mult timp lângă corpul fizic. Și o parte este dusă și o parte mai mare rămâne lângă corpul fizic. Și ei mănâncă energie din cauza asta. Sunt programați pentru viitoarele corpuri, așa zis, jumătate robot, jumătate bionice. mhm. Descrie cum arată firul de argint în momentul ruperii sale reale. Păi se desprinde frumos când a încetat microsistemele electrice, microsistemele astea, circuitele astea de luminițe la inimă. Aici s-a oprit ca un ceas, inclusiv se desprinde cordonul și unul se desprinde de aici, ca cu partea mare și aici este cu partea care avea o legătură cu Mhm. lumea asta. De aici. E ca un creier El este al tăiat corpului. sau este pur și simplu degradat până la momentul desfacerii legăturii? Păi depinde și aici. Că sunt Mhm. și tăiate, sunt și ți le desfaci și natural, Conștient. conștient și ți le-ai adunat și pleci ca o Sau sferă. tăiat când ești Nu? extras Forțat. forțat. Mhm. Și rămâne de aia asta este, văd o chestie de vampirism. Asta o foloseau entitățile astea vampirice care preluau corpul când tăiau cordonul forțat. Îl tăiau, avea parte de viață, îl încărcau și luau ele corpul. Vampiri energetici, entitate în sine. Nu se hrăneau numai cu, cu sânge omenești, și de la animale și de la orice.
În ce Da, moment cel decedat conștientizează că cei dragi de pe pământ nu-l mai aud? când încep să-și ducă viața lor și nu mai vorbesc despre el, atunci se rupe că fiecare gând care se duce, în care îl procesează cei dragi, se duce către el și atunci ei ușor, ușor încep își vadă de viața lor Este o și, deconectare, da? da, o separare de lumi. Și atunci el conștientizează că s-a rupt de lumea asta în totalitate, că nu sunt două lumi separate. Tunelul de lumină este o anatomie naturală a trecerii sau un portal creat artificial? Păi tunelul de lumină care îl faci tu este natural. Tu îl desfaci către sursă și este partea ta, o urci prin canalul tău, prin toate aspectele până în sursă, cu totul. Și ți-l retragi, îl închizi după tine, îl închizi cu totul. Și celelalte sunt artificiale, și în sus și în jos. Depinde unde merg. O ia pe stânga, pe dreapta, în sus. Dar cel mai mult este în sus. E ca cum sunt, se prezintă toate, așa zis, ființele nu de lumină, sunt luminate de către energia ființelor de pe Terra. Și ele deschid un portal și îl așteaptă într-un spațiu Într-o pregătit navă, da? conform, da, conform uh, pregătirii lui din timpul vieții, pe o anume direcționare către religie, către o formă de spiritualitate sau că se duce într-alt, sunt cei care se direcționează către alte planete, către frații lor, așa zis, galactici, prin Mhm. Pleiade, prin Sirius, să deschizi portal, că sunt și ele în spațiu din afară și le direcționează și se duc direct acolo, cu spații de pregătire. Oricum, o să mai dau o dată întrebare. Unde duce cu adevărat cordonul luminos, dacă sufletul alege să nu intre în el? În aspectele astea două, Mhm. deci care nu este original. Celălalt făcut de el știe ce are de făcut. Celălalt către religii, am zis, către frații galactici, să duce și pe forma lui de pregătire din timpul vieții, pre ce a fost orientat mintea și către ce s-a pregătit el. Cei ce și-a creat. Atât da, din timpul vieții. Descrie natura magnetismului sau atracției acestei lumini. De ce te atrage irezistibil într-acolo? E energia ta care e depusă acolo. Tunelul de lumină e format cu energia ta, care te-ai dus, care ai pregătit-o și ai dat-o către de a te atrage. Și te atrage fiindcă sunt programele implementate și în memoriile matrixului și memoriile uh, câmpului energetic, că este o anume construct al universului ăsta pe diferite forme, în funcție, deci sunt pe sisteme și simboluri. Sistemul chakrelor și simbolurile care se știu în religie și în masonerie sau în diferite organizații. De a ești atras, deci ți s-a format ce te-ai pregătit în timpul vieții, că pregătim creierul este informație electromagnetică, electrică și magnetică. Și a- tu ai construit cordonul ăla. Există vreo diferență în parcurgerea tunelului pentru un suflet ateu față de cel care a fost credincios profund? E,
Depinde ce ateism este, că poate să fie în... Oricum, eu am răspunsul, dar dau o întrebare pentru Uh, cei care vor asculta, Deci, să ce precizăm. înseamnă ateu? Cei care nu cred într-un zeu, dar cred în ceva. Pot fi foarte E conștiință foarte înaltă. cu conștiința foarte înaltă își formează ei portalul din sursă, sunt conștienți de ei, ca ce sunt ca ființe, ca și creați emanați din sursă, ca și punctul lor de origine. Ei își deschid canalul ăsta, fiindcă sunt conștienți de el și în urma lor se și închide. Deci, cu cât urcă și nu mai are legătura cu corpul fizic și-au aranjat aspectele cu mama Terra, cu totul, deci și-au echilibrat toate energiile, în momentul când pleacă și se retrag ușor, ușor în matrice și în toate astea, se închide cu totul. Și asta înseamnă forma de eliberare. Că de iluminare sau se duc într-o formă de așa zis filozofică, uh, și mai rămân aspecte, se duc într-o lume a universului ăstuia sau și dincolo de Matrix. Dar mai au cordoane nerezolvate mental și emoțional în partea asta filozofică, nu neapărat că ține de un zeu, de mecanismele creației. De asta și este și iluminare pe informație. Și aici sunt aspecte care îi leagă de anumite puncte din, din creația asta. Și rămân acolo până le înțeleg într-o formă sau alta și trec la următoarea etapă. Deci nu și-au închis cu totul cordonul, rămân pe aspectele la care vor să și le rezolve. Cei care sunt eliberați se retrag cu totul. Și cei care merg în religie, astea sunt, e folosit cercul, știi cum, Ouroborusul, Mhm. Samsara sau Ouroborusul, Cum ciclu arată, karmic. da, cum arată procesul de traversare pentru sufletul care refuză lumina și rămâne în lumea umbrelor? Păi în momentul când refuză lumina, mai are ceva de rezolvat, de războit, așa zis războit Mhm, cu lumea întunerică, ori de experimentat, ori de războit. A rămas legat mhm. într-un aspect, are un aspect foarte mare într-un loc. Să-și retragă. Da. Și atunci rămâne în aspectul ăla până îl rezolvă. Pot să rămână o viață, două, sunt și 100, văd că sunt și 1000. Adică sunt cordoanele astea mai lungi, 100, 1000, 10, deci sunt și mai scurte și mai lungi până rezolvă. Cum se procedează cu carcasele fără neînsuflețite? Ca informația care au avut înăuntru și așa zis sufletul ăla artificial, fals, Mhm. construit, construit fals și le duc în Akasha, în bibliotecile lor sau le duc pe navele lor și le conectează la, văd ca o, știi cum este, ca o centrală, așa zis, nucleară, e foarte lumină, depozit de energie foarte multă. Aici sunt, văd că suflete mari care stau închise pentru a alimenta carcasele astea și sufletele artificiale. Și le duc în navele astea. În navele, informația o descarcă în Akasha, în astea, în depozitele lor de informație. Sunt Cine mai multe locuri. s- Da. sau cine sau ce întâmpină sufletul în realitate în prima secundă la ieșirea din tunel, înainte de apariția rudelor sau...
cunoscuților. Păi dacă merg în ciclu karmic, acolo întâlnesc rudele de pe pământ, că sunt programați în totalitate. Rudele sau cineva sub. Cunoscut, că e cineva cunoscut din fizică, adică care și l-a programat. Atașat de ceva, de un anume aspect, de un anume experiență, de un anume suflet și ca și cum le dă iluzia că se așteaptă unele pe altele. Sau o așteaptă o entitate deghizată într-un program care i l-a format pe Terra. S-ar cuveni să vezi, să controlezi, sunt rude, într-adevăr, sau sunt entități. Sunt și, dar e ca un așa zis rai, pe o navă e construită special sau locuri speciale unde se reîntâlnesc sufletele, le reorganizează într-o formă sau alta, dar deasupra e tot entitate. Sau se duc uh, direct către entitate și entitatea își pune uh, hologramă. Și atunci are impresia că s-a întâlnit cu rudele. Că el are memoria încă activă, memoria pe Terra o are încă activă. De aia este și tras, ca să poți să le tragă și să le ducă pe nave în vise repetitive, le trag tocmai după memoria de pe Terra, le formează ca o hologramă, uh, ca o hologramă astrală și se duc în locul respectiv și toți stau de vorbă am impresia că stau de vorbă cu rudele respective, dar ele sunt într-un vis repetitiv. Și mai e aspectul ăsta, navele astea care sunt așa zis de vindecare, care se întâlnesc rudele între ele. Sunt, cum le zice, sectele astea creștine, au spațiile astea așa zis de vindecare. Și se întâlnesc într-un spațiu repetitiv în grădina asta, așa zis, a raiului Ghețimani. Ghețimani. Așa se întâlnesc, dar deasupra e cineva care mănâncă energie tot timpul. Acel spațiu care se numește Devacean, Ceva ce e tot asemănător, dar e separat, mai încolo. Este în spațiile entităților vechi, care încă mai au suflete. Și un spațiu mai îndepărtat și nu este în sistemul nostru solar. Este dincolo de Sirius. Este o navă artificială foarte veche și e lumină artificială, dar tot ca un sistem din ăsta spital astral, dar un pic diferit, mai spiritual, mai un pic îi văd stând în lotus, mai pe sistemul chakrelor. vizualizează ce esență sau are acel, să spunem, chip a bunicului iubit sau la îngerului care îl așteaptă. E entitatea direct.
Sunt mai multe, de la gri până la tot felul de gargui, gri, reptile, draconieni, zeta, naripații, îngeri, ăștia păsăroi, ăștia albaștri, oamenii ăștia artificiali, care sunt luminați artificial. Depinde ce sistem sunt, pe ce linie a entităților sunt. Și însă și păzitorul lor unul la unul să nu plece din karmă. Și așa zis, îl așteaptă când iese din corp, îl prinde de mână și îl duce direct pe navă, pe nave, că au diferite sisteme, spitale astrale, conectări. Își ia sufletul artificial la carcase și la astea și îl pune în bula aia care îl încarcă de la rezervorul ăla atomic mare care produce energie, o matrice mare. Da. Dar cine sunt ghizii sanitari ai lumii subtile care preiau suflet imediat după o catastrofă? Ce sunt ghi? Nu sunt niciun ghi sanitar. Fiecare Așa și ea, numiți. fiecare e culegător de suflete ce prinde și în ce înțelegere au, pe ce nivel pleacă Mhm. fiecare. Îi prinde pe fiecare, au sistemele lor construite, sus, jos, depinde în ce sisteme. Au portalele direct pregătite. Direct pregătite le au. Și să duc pe ce nivel pleacă, cu frică, furie, frustrare, eliberare, așa zis, iluminare sau te lași liber să te duci într-o direcție în funcție de nivelul de vibrație. Și un sanitar cu legător de suflete. Există printre cei care întâmpină și entități pe care oamenii le numesc prinzători de suflete sau arhitecți ai capcane? Păi, cum să nu? Toți sunt, Toți, da, toți au dar depinde ce șmecherie aplică. Să sune mai frumos sau să sune mai grosolan, așa zis grosolan, denumirile diferite, dar scopul este același. același. Descrie un moment în care sufletul privește dincolo de masca întâmpinătorului și îi vede adevăratul schelet energetic. Păi, să uită la el și îl respinge. Îl vede, Îl poate respinge, da? da, îl respinge, dar în momentul când i-a văzut adevărata entitate și nu are programele și s-a dus pe tunelul respectiv și îl vede, îți schimbă traiectoria, fiindcă deja se vede descoperit și nu are așa cum nu ar avea încotro. Um, mai prins cu mâța în sac, cum s-ar zice. Plec în altă direcție, locul meu nu e aici. Bine că încearcă plase energetice, văd pe zona picioarelor, dar o schimbă direcția mai sus, către o altă entitate mai subtilă. Ce frază sau vibrație rostesc întâmpinătorii pentru a anihila orice rezistență a sufletului? Bine ai venit. E Hmm. ca și cum ca un bun venit în lumină, cu întâmpinare, unde sunt muzici, unde sunt sunete, unde sunt tot felul de imagini, de flori, de grădini din astea superbe, energetic, holografic. Bine ai venit, te așteptăm de mult, da? Da, Ce reprezintă cu adevărat judecata? Este un tribunal extern sau un mecanism intern al conștiinței? păi depinde unde te duci. Te duci să te vindești, te-ai dus în sursă, în zona vindecării și ți-ai vindecat absolut toate aspectele sau depinde, te duci la un consiliu, așa cu
Mi-a venit păricios, adică cu entitatea care te-a ghidat direct și a notat totul, e notat totul acolo și le trece la bune și la rele și ți le aspectează în funcție de ce ai făcut rău. Și atunci te trimite într-o direcție sau alta. Da? Energia se duce pe același canal către ei, indiferent că e mai frumos sau mai puțin frumos. Depinde ce energie emană, că poți să emane energia iluzorie și frumoasă, care este un tip de energie un pic mai luminoasă, o mai văd mai strălucitoare ca un ochi frumos de lumină, sau e energia frustrării, a fricii, a păcatului, și, și de energia asta au nevoie, că este energie brută care o folosesc în războaie, dezastre, manipulare totală. Și o dau energia clonelor și carcaselor care sunt folosite direct în acțiunile brute. În ce spațiu are loc vizionarea întregii vieți trăite? Este o sală, o sferă sau este altceva? Se duc pe navă. Este un spațiu bine construit holografic și care îți plasează imaginile. Ori ți le citește, îi le citește, ori le prezintă ca Mhm. imagini. Depinde. Că văd că citește cei care sunt pe nivelul arhaic, îi le citește, sunt citite, ori care sunt pe nivel mai modern, li se prezintă vizual. Cine stă la masă sau pe podium în timpul citirii verdictului întrupării? Entitatea care e responsabilă de ciclul tău karmic, un anume ciclu karmic. Poate să fie de draconiană, aviar, reptilian, Anunnaki, hibridat, Anunnaki pur. Sunt multe forme. Sau mai sunt combinate în înțelegeri între ele. Dau holograme frumoase în față. E tipic imaginilor de pe Terra. Că dacă urmăresc încarnările de pe Terra să-i țină într-un ciclu, nu le schimbă imaginile din astral cu cele de pe Terra. Eventual le dă o lumină mult mai mare sus ca să îi creeze pe navă, ca să-i creeze iluzia că este într-o lume cerească extraordinară în grija unui Dumnezeu, unui zeu care l-a creat. Dar de fapt a creat un corp fizic. Sentimentul de rușine și căință de la judecată este indus din exterior pentru a subjuga sufletul. Da, în primul rând, este sistem de programe, îl văd foarte bine înrădăcinat pe sisteme. Este sistemul judecății, care este dus sufletul și nu este conștient și este dus și se spune, ai făcut asta, asta, asta. Asta implică rușine, vinovăție sau neapărat distrugere față de tine, că ai făcut rău. Dar tu nu observi de fapt că sunt programele lor implementate într-un sistem bine înrădăcinat. Și de pe Terra, prin sistemul religios, programat, sistemul religios, sistemele, anumite sisteme spirituale, dar sunt sisteme religioase de caste și de tot felul de... Și asta li se implementează sufletelor. De ce în momentul vizionării vieții se pune accent tocmai pe durerea cauzată altora? Ca să te păstreze într-un sistem karmic, ciclu karmic. Să
poți să aibă motiv de a te păstra, să nu devii conștient, să nu prinzi informație, să nu fii liber de propriile tale limitări, că asta de fapt fac. Îți creează programe mentale să te blochezi de propriile tale limitări mentale și să nu-ți dai voie să experimentezi liber și conștient. Că să fim siguri, să fim sinceri, o ființă conștientă n-ar face niciodată rău, n-ar face niciodată războaie, n-ar face niciodată, n-ar ucide, niciodată n-ar distruge, n-ar face genocid. Și pentru ea le trebuie sisteme și programe. Cine și cu ce drept cântărește sau determină greutatea faptelor? Balanța, talentul ăla, care îi Pana lui până. Maat, Mm, aici e la Anunnaki. mhm, Aici e talentul. Eu am mers direct pe sistemul religios creștin ortodox. totul depinde de sistem. De sistem de denumire, da, ele sunt asemănătoare, sunt puse în balanță faptele și, și le interpretează într-un anume fel, dându-le greutate într-o parte sau alta. Și normal că le dă greutate mai mult către negativ decât pe pozitiv. Chiar dacă unele dintre ele sunt pozitive, dar tot așa le înclină pe negativ și curge balanța în jos. Se duce. Descrie entitatea pe care sufletul o percepe drept judecătorul cel aspru. Este o energie, un egregor, logos planetar sau un reprezentant al unei alte civilizații. Toate sunt. Toate. Până la EV. Da. De toate pentru E, toți. da, e implementat pe toate structurile. În toate structurile. Că asta e sistemul Matrixului și așa se întreține. Un sistem de judecată. Da. De tragere la răspundere, de fapte nefăcute ca lumea, de tragere către negativ. Și uneori ceea ce văd aici, partea sufletească este împărțită și când se ia din corpul principal, li se aduce și partea care a fost pusă în clonă. Ce păcăleală! În clonă sau carcasă care a dus războaie și a ucis. Porți răspunderea și pentru clonele care s-au Da, ți-a fost confecționat din. din energia ta și din părțile tale. Deci ți se pune în cârcă inclusiv asta. Există în această etapă un avocat care să apere motivele și circunstanțele sufletului? Și dacă ar exista, sunt entitățile între ele. Oricum, sunt ale lor, Sunt, da, entități din zile între, sistemul lor. da, din sistemul lor. Deci nu au nicio treabă. Când sufletul e conștient, se apără singură și pleacă. Le dă, e ca și cum le dă cu piciorul, așa zis, o energie eterică care o separă și pleacă. Nici nu îi bagă în seamă. Pleacă pe drumul ei. Deci le-a descoperit sistemul, a plecat. De a și pe Terra se fac tot felul de legi care nu te obligă, dar te îngrădesc. Cum e sus, e și jos, cum e jos, e Mhm, și sus. mhm. Așa zis îngrădire. De unde au aceste ființe sau structuri dreptul de a decide traiectoria ulterioară a sufletului? Au făcut înțelegeri vechi, care le tot circul, le tot reînnoiesc și se tot leagă de anumite puncte
din trecut și din viitor. Ele Sunt sunt, careva puncte în careva contracte da, pe care da, da, le-au stabilit, da, trecut și viitor în universul ăsta și ei se plimbă pe axele astea, în trecut, viitor și rămân legate în legătură, știi cum e un aspect negativ și unul pozitiv. În momentul când se desprinde aspectul pozitiv, lumina de întuneric, se separă. Și încă mai au înțelegeri de astea de co-creere. adică sufletul anchetă înainte de naștere, un contract de Și de naștere, supunere da. față de această judecată, da? Da, dar nu mai înainte de naștere, le are de Le nașteri, are, de nașteri și de la începuturi. Ele tot se duc de pe o linie pe alta, de asta spun că merge ban trecut, ban viitor, ban trecut, ban dar viitor. cine se află deasupra celui mai înalte figuri din ierarhia judecății? Nu. Din partea întunericului aici, acum este arhitectul, materia neagră, care a putut să vină în partea de cel mai jos unde mai există lumină, acolo, deci nu mai este demiurgă, suflete, lumina nu mai este atât de jos. Demiurgul era mai jos. Când s-a format spiralele alea cu yin și yang, când s-a Mhm, împreunat mhm. lumina cu întunericul, acum mai este arhitectul și nu mai este efectiv Zeus în totalitate, sunt entitățile. Lucifer, care este și parte de lumină, dar sunt entitățile din întuneric care au înțelegere uh, cu sufletele, cu matricile, cu tot felul de energii și leagă și sunt Satan, cele mai mari, vorbim de pe anumite aspecte draconieni, reptilieni, aviari, sunt pe aspecte care au făcut încrucișări, așa zis, genetice cu lumina. Le pot cocrea în materie fizică și energetică și rămân legați pe civilizații. Și atunci asta se numește dualitate. Și în momentul când se separă, de aia spuneam, când o suflet e conștient în totalitate de sine, când se adună cu totul și pleacă spre eliberare, se închide toată sfera de lumină. Deci nu mai rămâne niciun aspect legat de nimic absolut, ca și cum dizolvă totul și se tot strânge până adună din creația asta totul și se duce în sursă și acolo, în sursă matricea lui George, aspectului original. Asta e de fapt când văd. Și încă mai sunt de experimentat în anumite forme sau alta. Dar s-a început separarea. E un război teribil. A început procesul invers. Că de aia suntem în trei și nu mai suntem în unul. Și aspectele formelor mobile de viață și de astea sunt în trei, nu mai sunt în unul. Aproape de... Bine, că sunt aspecte plecate în minus și în plus. Minus... Dar nu mai sunt aspecte întregi, nu mai sunt părți întregi, nu mai sunt duse acolo. Au venit ei aici, că nu mai pot fi ținute acolo. Ce se întâmplă dacă sufletul în momentul pronunțării sentinței își declară cu tărie suveranitatea și refuză să recunoască autoritatea judecății? Deci e ca într-o judecată, ca la un proces fizic. Degeaba îți declari dacă nu ești conștient, nu aduci argumente. Și în astral la fel. Și noi le spunem pe tavă că astea sunt sistemele și programele voastre. Ca și cum încheie o etapă și atunci se închide un... Dacă nu e conștient, intră pe o... Deci îl duce aici,
îl ia de aici și îl duce în partea cealaltă și îi prezintă într-un anume fel de ca și o păcăleală. Dar tot același lucru e. Știi? Nu-l duce în la brut, îl duce în la iluzoriu. Și până la urmă, tot aceeași mărie, dar cu altă pălărie. Sunt acești judecători la fel de prizonieri ai sistemului ciclic, asemenea sufletelor pe care le judecă? Păi cei care judecă nu au lumina lor. Mhm. Deci ei sunt puși acolo să țină sufletele și părțile de lumină cu adevărat din creație, să le țină în sistemul lor. În roata karmică. Da, Mhm. pentru aia sunt puși. Sisteme limitative pe un anume aspect și pe anume direcție. Cum arată mecanismul de distribuire? Este o răscruce de drumuri, un lift spre diferite straturi sau o dezolvare în vibrații diferite? Eu le văd pe toate trei. Depinde de nivelul de conștiință și ce te-ai pregătit din fizic. Când ai plecat, te-ai desprins de corpul fizic. Eu văd toate trei aspectele și mai văd mai multe. Există iadul ca loc de pedeapsă veșnică sau este un sanatoriu temporar pentru energii bolnave și violente? E temporar. Acolo nu poți să stai tot timpul. Când s-a închis lumina, nu mai poți, că sunt aspecte ale tale din, din lumină care nu te lasă la nesfârșit acolo. Adică cum undeva te extrag și te duc într-un spațiu mai deschis. Dacă nu o fac ei, ți-o face partea ta, aspectele tale mai înalte din matricea ta originală și te trage. De aia nu mai sunt aspecte foarte, foarte jos și nu mai e demiurgul acum. Cum arată intrarea în stratul pe care oamenii o numesc rai? Este un ecosistem închis cu regim de acces? Este o navă închisă pe un sistem religios, ce sunt pregătiți în timpul vieții. Sunt pregătite aspectele de pe nave sau anumite, văd că sunt și zone de pe Terra, închise energetic, de nu se văd de ochiul fizic. Dar cine lucrează ca personal în purgatorile inferioare și cum acționează aceasta asupra corpurilor dense ale suferinței? Păi sunt cei care sunt de acolo, ființele din antiunivers, din minus, ființele. Ființele sunt care coboară. Ele sunt entități, că n-au lumină proprie. Sunt vibrațiile lor Specifice, de acolo, specifice. de acolo și ei sunt. Exact cum te duce pe Terra într-o anume civilizație sau într-o anume oraș sau într-o anumită țară, care sunt de acolo de sute și de mii de ani cu ceva împământenit al locului, cu obiceiuri, stratul de energie și credințe. Așa te duc și acolo și te programează pe sistemul lor. Te țin, dacă nu ești nu, te țin forțat, ca într-o închisoare. Ce se întâmplă cu sufletul al cărei frecvență vibrațională nu se potrivește cu nicio celulă a distribuitorului general? Pleacă în altă parte. Nu se leagă. Cum s-ar zice, nu se pupă. Mhm. Nu are secvență din corpul fizic și secvență energetică. Nu se duce. Se duce în altă direcție.
Nici fizică, nici energetică, nici secvența ADN de fizică, nici secvența ADN energetică, care este partea din întuneric, care are o anume formă, modulată pe lumină. Nu se duce. Și dacă îl trag fornuța, trebuie să-l pregătească din viață. Așa nu-l pot trage, fiindcă are conștiința de sine și în cazul ăsta lor le e frică. Nu mai au. Deci s-a instaurat așa zis liberul arbitru pentru ființele conștiente și l-au accesat. Și atunci ele știu foarte bine chestia asta și se duc în direcția care vor ele. Cum are loc exact din punct de vedere tehnologic ștergerea sau arhivarea experienței vieții tocmai trăite? Și unde se face asta? Stocarea. Dischete fizice, energetice, play-uri, așa îmi vine. Play-uri. Așa și mai văd în capsule energetice unde stă informația pusă pe o conformație energetică. Cum sunt arhonii. Aici sunt arhonii. Și ăștialalți le au într-un sistem arhivat pe mai multe, pe tehnologii mai avansate sau mai vechi. Dar văd că acum se transferă din tehnologiile mai vechi pe tehnologiile vechi și încearcă să rămână impregnate, să le țină artificial impregnate în sistemele planetelor, sorilor sau sistemul stelar sau solar, sisteme mari, impregnate printr-o anumită energie. E ca și cum ai intra în memoriile universului respectiv, cum s-ar zice. Dar sufletul are acces la această bază de date a Nu, experiențelor lor? toată baza de date o are în interiorul lui. Tot ce vrea să acceseze, în primul rând, intră în interiorul lui. Dar este și stocată în... De entități ace- este stocată în Mhm. afară. Dacă vrei să te duci la amintirea ta, în primul rând te duci în interiorul tău, Dar acolo ai. cum de au posibilitate de a accesa aceste memorii personale, aceste experiențe personale? Nu și le-au retras în toată informația. N-au, cum o s-ar zice, nu și-au dizolvat informația din matrici Mhm, mhm. artificiale. N-au fost atât de conștienți să și le dizolve de peste tot. Ce spuneam, când un suflet este conștient și se eliberează, și trage totul, nu mai rămâne nimic. Și nu mai au acces. Până la o anumită structură în sus se pot relega, unde mai găsesc sufletul pe Mhm. sus, dar unde nu mai e și și-a tras totul, nu mai pot accesa și le dizolvă și le recalibrează, nu mai rămâne nimic din ce a creat el și a co-creat cu ele în dualitate și atunci nu mai există informație. Cum are loc exact din punct de vedere, Din punct de s- vedere, tehnologic, sigilarea, adică când se aplică sigiliu asupra memoriei vieților anterioare. Cum arată paharul uitării, acel însăși dispozitiv? însăși prin închiderea frecvenței cu crearea cu celulele de întuneric, părțile de dualitate, întuneric și aici capsula asta neagră închide părțile memorale și să transferă în partea negativă și orientarea ființelor este către negativ și dualitate.
nu se mai îndreaptă către interior și lumină și atunci le încapsulează în ce vor ei, în corpurile limitate care trimit sufletul cu părțile genetice cu care au co-creat, în corpuri limitate să experimenteze, să mănânce și energia neagră, dualitatea și matrixul, ca să pot rămâne materializate pe universul creației noastre, al sursei noastre creatoare și în diferite sisteme, cum am zis, dischete, memorii universul care încă co-creează cu ei, care au memorie, îi iau pe ei în memorie, ca entități manifestate. În ce moment exact al purificării sufletului simte constrângerea și nu liberul arbitru? La judecată. Și când știe vrea să facă ceva și nu poate să creeze. Poate își poate Are ancore prin contracte și nu depistează unde se consumă energia, unde se scurge energia. Dar el știe foarte bine ce are de făcut. Care ca memoria a sufletului originală, dar nu se poate manifesta. poate interzice aplicarea sigilului asupra memoriei vieților Încă anterioare? păi, sigur, în momentul când ai conștiență, ți le dizolvi, ți le desfaci și rupi. Încetezi contractele și faci separarea Mhm, de mhm. energia antiuniversului. Și ți-ai dat jos ADN-ul și te-ai recalibra pe codurile tale originale de lumină. Și totul s-a dizolvat, dar pentru aia trebuie să ai o conștiință deplină, să nu mai rămână reziduri. Cine anume apasă butonul de blocare a accesului uh, sau abilitățile subtile înainte de o nouă naștere? E ciclul karmic în care ești, Mhm. sub egida entităților în care ai venit și te-au programat și înțelegerea între ei unde ai fost plasat, cu care ai co-creat și porți amprenta lor ca lumină. Se poate păstra o fărâmă de memorie păcălind sistemul de blocare? Și cum arată acest lucru în perspectiva Da, lumii subtile? păcălești într-o formă sau alta, toate sufletele mai Dacă ești păcălești și șmecher, nu? da, mai păcălesc, mai ies din plase, dar se mișcă într-o formă sau alta. Mhm. Adică Au anumit nivel de conștientizare. conștientizare, da, și mai păcălesc sistemul, nu intră în el, nu-i ascultă, nu, dar se duc pe alte linii. Undeva își fac, să traduc așa, o viață mai bună, s-ar zice, și nu creează cu ei chiar brutalitatea aia de războaie, de tehnologie care sugrumă în totalitate ființele umane. Și atunci au dreptul ăla de rezervare de a nu accepta. Și nu acceptă, pur și simplu. Și atunci ei trebuie să schimbe tactica ca să-l prindă în altă direcție. Că nu și-a separat co-creația cu ei. Tot în dualitate rămân. În ce clipă sufletul află sau primește brusc corvoada de a merge din nou într-un corp, într-o nouă încarnare? Au memorii închise, li se spun povești frumoase. Sau li se aplică pedepsele cu care au
de dus, ce li s-a strâns la catastif și li se sunt puse în față. Sau în cazurile mai iluzorii, li se spun povești frumoase. Care este motivul real, necosmetizat cu vorbe frumoase despre misiune, al necesității de a renaște în lumea densă? Sistemul de programe al lor, care îl îndeplinești pas cu pas fără să conștientizezi. Într-o lume iluzorie frumoasă. Dar mai pe etapele astea să mai fac și spulberări și văd cum se dizolvă. Adică sunt salturi de conștientizare care se primesc informația și să dă drumul la aspectele memoriei tale sau cel mai dur pentru ei să se dea drumul la portalul direct din sursă să conștientizezi însăși partea ta de lumină totală prin diferite etape și conștientizări. Și aici joacă cartea bine, dar aici pun foarte puține suflete, pun foarte multe memorii din astea ale lor care leagă sufletele de aspecte, așa zis, aspecte, căi, așa zis, spirituale sau tehnici spirituale sau tehnici care duc către anumite căi spirituale. Cine sunt acei curatori care oferă opțiunile de familii și corupe și corpuri pe care este beneficiul lor real din faptul că un suflet se va încarna din nou pe pământ? Cum? Energie limitată, programelor bine implementate pe linia care au format-o. E linie genetică, așa zis genetică, pe programe și sisteme bine stabilite pe linia genetică și ei beneficiază. Sunt ca o organizație așa micuță, mai mare, mai mică. Sunt linii și aspecte genetice care duc la entitatea mare. Cum sunt de exemplu, masonii pe toate formulele astea de religie, pe toate organizațiile, pe toate ăștia sunt de fapt. Și urmează linia genetică, așa zis, a familiei. Și se duce la entitățile mari. Poate un suflet evoluat merge din sursa primordială Un suflet că- conștient. către o încarnare pe propriile sale planuri. Cei care acum, în sistemul de acum, nu mai vin. Nu se mai vine. Eu, pe linia care sunt acum, nu se mai vine. Se creează alte universuri de ele, devin conștiente de O propria fac, dar o lor fac putere în de alte lumi, creatoare. da? Da, în alte lumi, libere cu adevărat, fără dualitate. Își deschis universuri singure de creație liberă, așa cum știi cum se zice, cum au visat întotdeauna. Deci au fost conștienti în interiorul lor, visau să creeze și nu puteau. Lumile la care de multe ori discuși cu cineva și auzi o poveste care visezi să fie așa. Mhm.
Și când devin conștiente, se duc în sursă și plecă. Nu mai vin în universul din Matrix, nu mai. L-au experimentat deja, l-au înțeles. E iluzie că vin din nou cu misiuni, nu mai vin. Efectiv, Misiuni. deci e iluzie, efectiv, ce mai sunt? Sunt matricele și sinii, care sunt pe diferite aspecte. Dar când aspectul ăsta a plecat de aici, din matrici și perfect conștient și a plecat direct pe linia sursei, ea nu se mai întoarce. Poate fi un aspect de-a lui din sinele și din asta, dar Mhm, ceva mhm. care seamănă, dar O el nu. parte din sufletul Da, lui care să dacă, mai da. adună ultimile experiențe Nu pentru din sufletul lui, din sine, că din aia, sinele e un alt aspect. E ca și cum este un oraș mare sau o comunitate mare și au aceeași obiceiuri, aceea trăstură, numai că stau în apartamente diferite. Și eu, dar sunt aceeași obiceiuri, aceeași energie și același stil de viață. Eu am conștientizat total și am plecat din orașul ăsta și nu mai vin. Dar rămâne celălalt, așa zis, suflet sau parte din sine, din orașul ăsta, de manevrează același obicei și merge în continuare până se stinge, cum s-ar zice, lumina. Deci nu e părțile de suflet. Sunt coduri și aspecte dintr-o matrice. Că sinii pot fi cu mai multe matrice, cu mai multe aspecte de lumină. Eu am plecat, dar a rămas un alt suflet din același sine, cum s-ar zice, acolo și-a dus obiceiul, și-a dus și continuă, dar seamănă, dar nu e același. Eu sunt în sursă, total echilibrată și aștept toată întregirea să pot pleca cu totul într-o altă experiență din creația liberă, cu adevărat, că am înțeles creația dualității. Am memorie și experiență, nu s-ar zice individuală, și sunt integrată în partea asta de aspect din sursă, total, din matrice, dintr-o formă sau dintr-o energie condensat într-un anumit aspect, că sursa noastră condensează în anumite forme, energii, aspecte și tot felul de forme pe margine. Așa zis, pe margine. De-aia și creația e diversificată în totalitate, inclusiv că este creație liberă sau aici ce vedem în Matrix, la minim. Adică vedem diversitate în fiecare suflet are propriul univers. Elena, mai repet o dată care este algoritmul de plecare a unui suflet evaluat. Evoluat. Au un Mhm. suflet conștient. Evoluat sunt toate din sursă. Au aceleași. Un suflet care devine conștient în totalitate de tot ce este de creația asta a Matrixului, de dualitate, de tot ce este în doi. Vede partea de întuneric, de lumină, a înțeles-o în totalitate, a înțeles-o în totalitate, efectiv își trage toată energia, din tot ce a co-creat, se adună pe sine cu totul, se dizolvă, efectiv se separă
lumile, ea se face o sferă tot mai mare de matrice și de coduri originale, dar rămâne cu informația experimentării, că de aia e sferă mai mare, mult mai mare, imensă. Și se tot retrage. Mhm. Deci când își strânge totul, cu cât așa zis urcă, că așa numim noi de aici, din dimensiunea a treia spre 12 și spre sursă. Și ea tot își retrage toată informația și pleacă cu totul. Ei, sufletul ăla nu mai vine în creația, că nu mai are ancore. Pleacă în altă creație liberă și creează în altă, în altă creație. Nu mai vine aici, ăla a încheiat totul Nu mai are aici. nicio legătură cu sistemul Nu, nu, care nu, așteaptă dincolo de nu, hotarul. nu. Și mai ales când pleacă ca matrice cu totul și să stânge și își ia și ultima scânteie de lumină, atunci s-a încheiat, nu mai are nicio parte și pleacă cu totul, s-a întregit, rămâne până își concretizează, văd în partea de așa zicem noi vindecare, dar integrare totală și își stabilește altă traiectorie în altă creație, în funcție de nivelul care a experimentat. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toți, la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic de vibrația sursei primordiale, care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energiza la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Dragi exploratori inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare, dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misterii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!